Ok, avem prima provocare, să dăm foc la școală. Mi-a rămas de la videoclipul de ieri, dar e ok. Bun, deci avem să-i facem un gruș cu prietena mea, Sergeant. N-am idei de nume. Soartă. Și dacă ați văzut acolo la provocări, i-am zis să-l batem cu ăsta. Ce ai zis, da, să nu-l omor? Cum să nu-l omor? Ce ai făcut? Nu-l omor, deci o să fie vinit din spă jos, ce? Mort deja, cred că e. Să vedem. Nu mai am idei cum să fac. Hai că l-am făcut. Nu, cum l-am făcut. Asta e să-i pun și nazi de la decor. Așa, uite nazi de clor. Ma! Deci totul negru, e ca la mormântare, ce să mai... Un roșu. Ah, hai că stă bine, nenică. Și un roșu. Uite-te și tu, bă, frate meu. Fratele meu și mie stă, Doamne. Da? Uite, hai că așa că l-am făcut. Ma. Ia. Nu lege. Asta? Ni? E bun! E bun! E bun! L-am găsit. Gata, l-am găsit. Am găsit frumuseț mai. Ma. Ma, cum a făcut șmecherul post. Ia să-l pun și în poziții de asta. Ma, gata. Ma. Eu. Când o să dau foc cu best friend-ul meu. Stai să-i pun așa o față de aia de criminal. Așa bun. Și pe mine. Îi pun... puteam să fac și altfel, dar... Hai așa, ce să zic. Hai, du-te, du-te, du-te.
Să vedem. Unde îi pun bomba atomică? Așa. Lopată, îi dau foc cu lopata. Lopată cu lopată, unde-i dinamita aia? Am crezut că ananasul e dinamită. Tetetet. A, nu. Doamne, unde-i dinamita? A, uite. De bombă. Mai e fel de dinamită. Las că-i bănuiesc bomba aia. Nu așa. Bun, bine. Nu? Bun. Of, Doamne, iartă-mă. Stați așa. Acum mi-a zis că trebuie să vin la nuntă aici și să-i cânt să trăiască nașa. Deci, ok. Să vedem cel mai ok loc de aici. Într-o bibliotecă, clar, nu? Un magazin, nici gând. Uite, uite asta. Zici că nu ești mecher. Na, cel mai bun loc de nuntă, ce să mai... Meșile ne sunt mai îmbracă. Da, presupun că trebuie. Și i-am creat un prost de ăsta. Un iubițel, ca zic așa. Ăsta îl lăsăm așa îmbrăcat. Stai că o pui și pe ea în rochie, stați așa. Să trăiască în așa, bă! Bun, deci următoarele 3 provocări erau așa. Să mănânc ceva stricat, să-i dau cu apă în cap, abia aștept chestia asta, așa, și să-i fac un cruș. Deja am făcut, după cum vedeți. Pam, pam. Cute! Și v-am și arătat, am vrut să scap de urtanie. Adică de... frumusețe. Deci, în principal, o să începem, evident, cu apa în cap. Ba da, de fapt. Să-i punem apă în cap. Și acum să mănânc ceva stricat și o să aleg ceva ce îmi place la nebunie. Pizza și să fie stricat. Uitați-vă cum arăt săraca de mine. Oh, Doamne, săraca de mine. Serios acum. Mi-e milă de mine însă. În fine, deci în principal, deja încep să-mi dau lacrimile că râd de mine. Deci, râd de mine. E ok. E bun. Așa, deci eu trebuie să mănânc o pizza stricată acuș. Hai să începem. Porcărie de reclamă. Următoarele 2 provocări sunt să mă fac bou-bou și 2, a doua provocare, adică, mă rog, nu chiar a doua, că mai fac în total 10 provocări, așa, mă rog, practic 11, da, soarta, așa, și după aia provocarea 6, trebuie să jefuiesc o bancă și cu ea, eu și cu ea. Dar mi-e ce mai greu să mă fac bou-bou, pentru că uitați-vă la frumusețea asta mică. O să mă fac direct satan, cred. Nu știu cum, da, soarta. Ok, asta eu numai că, gen, bau, nu prea seamănă, dar am încercat să mă fac în același timp cute, dar și plină de negru, de zici că la o înmormântare. Trebuia să pun aici și un cimitir. Da, chiar e o bună idee. Avem și un cimitir. Bă, dacă tot facem ceva, atunci să-l facem... Stai, ce-am văzut? Nu, nu am văzut nimic. Asta e morga? Nu, nu e morga, cred. Să vedem dacă am găsit ceva, dacă e... Da, am găsit. Uite, vezi? Am zis că nu fac oribil rău. Am zis. Ok, hai să trecem înapoi la jefuitul cu banca acum. Eu și cu best friend-ul meu. Jefuim o bancă, dar stai să găsesc ce bancă.
Bun, următoarele sunt să ne batem, să facem o prăjitură și să facem o afacere și să avem bani. Ok, mai întâi o să facem aia cu bătaia, dar la un party, o petrecere, că e cel mai șmecher lucru. Și o să ne punem ochișoar de ăștia. Dar stați așa. Acum urmează să facem niște prăjituri de astea, așa că am eu o de-asta super drăguț, o bucătărie. Și mai după aia, că nu știu care e. Bă, pe care să aleg? Acum la propriu pe care să aleg. Știu că era o bucătărie super cute aici. Las-o pe asta. Ce să zic, facem prăjituri aici. Mă rog, avem valoare și bani. Asta trebuia, da? Nu merge, că am o tastatură și o cam bleagă. Această provocare cu bani a fost cu să ne facem o afacere și să avem bani. Ok, am făcut acum următoarea provocare. Ok, și 11 să-l bat, să-l batem, ba nu să-l bat, doar eu, urtanie. Mă rog, e drăguț cum am făcut, dar soartă cu mitul. Hai da. Ăsta că era real, ce mi-ar mai fi plăcut să-l omor. Stai, trebuie să fiu și omorât.